L-am luat. Dă-i. Salut, nu știu ce bloc e ăsta. Salut, frate! Uneori lucrurile vin când te oprești din a le căuta. Dar nu cred că o să vină blocul la mine. Te simt tensionat. Ia un loc aici și curăță-ți puțin aura, frate. Bă, ce faci, mă, așa? Îmi bați la ușă, mă? Scuze. Hai înăuntru. Zi, Ardele. Gata treaba, șef. Acum? Acum. O treabă atât de mică, acum ai terminat-o, nu? Păi am avut niște chestii care au intervenit pe parcurs. Ce să fac? Ardele, știi că nu-mi place să fiu mințit. Băi, eu nu vă mint. Șeful, eu nu mint. Mai ales că te crezi și te țin de mult. Apreciez. Da? Păi atunci demonstrează-mi, Ardele. Păi, șeful, nu se mai întâmplă. Acum pachetul e dat locul stabilit. Da, bine, Ardele. Te las în voia Domnului. Poți să ieși acum, că am niște treabă. Mersi, frate, că m-ai primit la tine. N-ai de ce să fac cu tine dacă ați de ghost? Oricum, gheboați sunt terminat. Bă, o fi! Dar cred că și-a făcut altă iubită sau vorbește cu o fată, fiindcă tot văd că își dă inimioare cu cineva. Des peste gură. De ce mi-aș da peste gură? Chiar văd asta, gen... Sper să nu fie totuși un băiat cu care își dă inimioare, adică sunt toate șansele la gheboasă, dar... Nu. Da, acum că zici, în ultimul timp cam pune cam în fiecare zi poze fără tricou pe Insta. Da, cred că am observat și eu asta, sincer. Pune non-stop poze fără tricou, în care își arată pătrățelele și de-astea. Oricum, dacă și-a făcut altă iubită, îl trimit la tine să vorbească dacă se desparte de ea, că pe mine m-a nebunit de cap. Nu-l trimiți la mine, îl trimiți la Vlăduț. Să-l neabunească pe ăla, oricum e nebun. Se înțeleg bine. Și oricum Vlăduț are timp. Locuiești în zona? Casa mea este universul, sufletul, nu ceva fizic temporar. Bine, dar tot de undeva. Bloc 5 scara. De ce? Îl caut pe Sebi și am auzit că stă prin zona, dar nu știu exact unde. Îl cunoști? Poți cunoaște un om cu adevărat. Niciodată. Bă, dar ce tot zici? Îl cunoști sau nu? Am cunoscut un Sebastian în blocul ăsta. Un om sincer, calm, cu suflet de milioane. Apoi s-a însurat și s-a mutat în Sebiș. Locația a fost ideea mea. Bă, jigul, doamna. Da, șefa. Da, pachetul este la locul lui, 100%, da. Da. Bun. Trebuie să-mi piși la revedere. Mă, ce faci? Șeful a luat 100 de lei, Ți-am să nu mă deranjez când vorbesc la telefon. Crezi că mi-ar de mie de 100 ta de lei? Ia mă, du-te în Scuze, patron, n-am știut că vorbești. Stai acolo. Bă, Ardele, la mine în Chicago
Erai omorât de mult. Ultima oară când îți zic, nu mă mai deranja, da? Bine, dar alți Sebi nu cunoști, mai de vârsta noastră, locuiește aici în zonă de vreo 2 ani, dispare din când în când. Îl știu, îl admir. Un suflet care trăiește liber. Deci îl cunoști, l-ai mai văzut recent? Da, ne-am întâlnit la bloc. Era o seară pe care nu o pot uita. De ce, ai avut meditații speciale sau ceva? Nu, am auzit pe cineva afară cum strigă după ajutor. Ceva de Sebi mai știi? Bă, m-ați nebunit cu Sebi, dar lasă-o dracu, frate, numai Sebi. Nu-i normal să dispară, așa face el mereu, dă încolo. Nu e la fel ca până acum, l-am sunat aseară și tot ce a apucat să zică e și s-a închis. Pare n-avea semnal. Cum să n-aibă semnal? Chiar mă îngrijorează de data asta. Lasă că... Stai o secundă. Te las suflet, Namaste. Da, Luduț. Ce faci? Uite cu Mateo, tu? Și eu m-am întâlnit cu un ciudat, îl căutam pe Sebi, dar nu știam exact unde este și am dat de un guru din ăsta între blocuri. Ce tare. Tare pe naiba, mi-a povestit ceva dubios, apoi mi-a zis cum l-a văzut pe Sebi ieșind din bloc, apoi a auzit un strigă de ajutor. Coincidență? Nu prea cred în coincidențe. Stai, când? Aseară? Da, Am sunat aseară pe Sebi și mi-a închis. A spus doar da și după aia... Na, s-a oprit. de ce n-ai zis mai repede? N-am dat atâta importanță, m-am gândit că nu are semnal sau ceva. Hai să sunăm la poliție. E prea repede, nu ne-ar lua în seamă. Trebuie să mai așteptăm. Puțin, poate suntem Ia doar dă-l paranoici. încolo, ia dă-l încolo. Știi că Vladu ți paranoic. Sebi, ok. Ajutor! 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 Unde-i baia? Cum urci pe dreapta aici? Ajutor! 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 Ajutor!